Ok, deci salutare toată lumea și bine vă regăsesc la un nou episod de crafting and building. Astăzi o să ne jucăm pe aceeași lume aia care am bătut tot jocul. Doar că eu am terminat toată casa. Ascultați-mă dacă auziți scaunul de fund. Și jocul, dar vreau acum să-l dau pe mod măcar. Eu mi-am schimbat uța și o să fie foarte greu să mă joc cu ea. Nu! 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 Sunt cărcăsuri. Da, eu, guys, am găsit... Bă, nu am cască! Am 20 de diamante. Cred că am să mă sinucid. Scuzați-mă că auziți ceva pe Mister Fundal, dar este fratele meu și se joacă cu un coleg. Ok, iar că de obicei, fiecare episod am să schimb skin-ul ca să nu vă plictisiți cu același. M-a plictisit skin-ul tău. Mă dezamăresc dacă nu-l știi, dacă nu ți-l schimbi. O, da, și am aflat. Bună, domnule. Veniți, domnilor. Hai că de nu v-ați găsit toți pe mine să veniți. Bă, da, dați-vă și voi între voi, nu doar voi mine. Dați-vă între voi. Nu! Nu! Da! Nu! Nu! Nu, nu. Am uitat că demonii nu iartă niciodată! Ok. Ce faci la mă? N-ai auzit nimic, sper. Da, și de data asta sunt o fantomă mare. Că numele meu este Mare. Nu am nici pregătit. N-am alte diamante. Nu mai am. Și nu mai am alte diamante. Am numai 20 și mă jucă cu iubita mea. Și uitați ce am făcut, că ea m-a rugat să fac o școală care să o învăț pe ea. Și oarecum am terminat-o, că vedeți, mi-am... Asta e casca mea, nu... Oricum era. Ok, din câte vedeți am terminat. Ok, așa. Așa. Și mi-am dat seama de chestia asta. Că dacă mergem așa, nu e rapid. Mai stați puțin, mai stați. Să vedeți ce este aici. Eu tot timpul m-am chinuit ca să-mi fac un pat și să găsesc o căruță de oi. Și ce este în față? Un sat care nici nu a fost explorat. Azi, tocmai ce n-am văzut și cred că azi n-a postat niciun episod. Bine, voi când îl vedeți, episodul este deja postat. Stai mă, că am eu emerald de aici, am multe. N-aș face. Da, n-are torguri bune, deci pas.
asta. Da, și pe Roblox este un minigame care ai un server VIP free. Iar eu l-am jucat și am făcut niște case mișto. Cum ar fi o casă chest. Și vreau să fac și o casă din casă din toate aproape. Dar nu are tot ce are și Minecraft-ul normal. Bă, pâine vreau. Vreau și astea. Mă, cât de multe chestii mai are. Bă, dacă de bună este asta să mă rejecții. Vreau și torturi, de ce nu? Nu mai avem emeralde? Nu. Zitero. Ce mi s-a întâmplat cu torturi? Ba, dar nu se stacau. Ok, deci ăsta este super mega OP. Este cel mai bun setup pe care l-am văzut în viața mea. Deci... Mai știu că eu nu marș. Stai, bă, stai. Nu vreau rău. Nu vreau să mănânc rău. Vreau de asta multe. Și un tort. Ok, asta e super mega. Nu! Marș! Ce dă, bă, Jigodia, bă! Jigodie! La craci. Nu mi dă fer. Sau? Mi-a dat, bă, mi-a dat fer, mă. Apoi Gigi Bom. Mă, eu făcam tot ce vrei. Că poți să vrei. Polimer paharele, petrece-mă. Pe locuri fizicați asta, te întoarce-mă. M-a prins lumina de nu pasă. În continuare treceam la mine. Am o căruță de setăluri. Eu zic că asta e de bine. Că pot avea o căruță de cai. Bă, astea chiar nu erau bune. Dar las. Lasă-te, racă de la mine. N-auziți înjurăturile de pe fundalul de la frate meu și de la colegul lui. Nu le auziți, nu așa? Sper să nu le auziți. Dar scuzați-mă că este nebunie la mine. Golden Carotes. Nu! Nu! Da! Marș! Nu, man. Și cred că mi-a făcut un nou update, dar nu știu că mi-a apărut. Nu, nimeni, trece mai. E lungul vigat asta, trece mai. Ok, deci cum v-ați zis, asta este gata, vreau să fac. Nu știu, de asta mi se pare super mega, ultra mega mișto. Ghida. Am să-l pun acolo, nu mă deranjează. Oricum nu mă deranjează cu nimic acolo. Și aș mai vrea să mai fac așa în partea asta o casă. Și am să o încep din episodul ăsta și din episodul următor o să o terminăm de tot. Ok?
Am nevoie de lemn. Bă, mi-a venit o idee, bă. Vreau să fac o tematică de data asta. Casa asta vreau să fie o tematică. Zi, te rog că mai am, dacă nu mă duc în Nether și mai iau. Uite, stați puțin, berbe. Deci, de data asta vreau să fie un episod mai special. Să facem 2 jocuri, adică... Bă, nu, 3. Da. Ok, în următorul joc... O să fie Pixel World. Mi-a venit o idee mai inspirată. De Pixel World. Adică la și 20 de minute vreau să mă joc alt joc, dar nu știu, cred că am să mă hotărăsc eu. Cred că am să mă joc Warcraft. Nu știu. Ok, o să... Din episodul anterior mi-am făcut un nou cont și deja am multe chestii. Intrați acum pe canal ca să vedeți chestiile. Mă cheamă Venom 2. Ok, și pe contul ăla m-am lăsat. Haide, bă, ce joc! Bă, când aveam și eu noroc, bă. Deci astea sunt chestiile pe care le am. Chiar să mai mă duc în Nether. Și... pe harta mea Venom, dar că cu un W. Am să vă arăt imediat cum se numește harta. Așa se numește, Venom W. Și dacă o să mă găsiți pe hartă, ce e ăla, nici până în ziua de azi habar nu am ce e ăla. Cu o zi. Ok, deci eu aici farmez, dar mai întâi în Nether. Să vedem ce o să găsim. Este ora 8 și 21 de minute, dar nu voi putea, da, mă lăsăm că să filmez. Stai că mi încă nu este acasă, o să vină mâine. Quest! Asta e, bă, că aici mă încurcă. 5 babe coin. Aici trebuie să iau nu știu ce chestii. Am să mă duc direct aici, că văd ezirea muntele. Am blito. Mărși! Nu mai dai! Nu, dar nu am făcut nimica! Eu stau și fugi. Fugi! Fugi! Am venit-o.
Salut! Nu! Ia, nu mai e asta, nu e bun. Nu e bine, nu e bun, nu e bine, nu e bun, nu e bine, nu e bun, nu e bine, bun. Să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să mă apuc de cântat. No! Nu! Ok, nu vreau să fac nicio reclamă pe acest videoclip, dar tot îmi trimite reclame, jocurile. Hai să vedem aici. Wait. Selected. Yeah. Visit a new world. Ce am făcut asta? Păi, aș nebunească. Nebunește, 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 nebunește. Nu! Ghii, mai vreau încă 5. Mai vreau încă 4 gemuri. Încă 4 gemuri. 4. Mult. Ce viață mai am și eu. De ce am făcut asta? Nu știu. I cannot believe it, man. Gata, deja am făcut gemurile, hai să ne cumpărăm ceva. De doar... Asta era porgă. Da, de asta îmi cumpără. Te rog, pică ceva bun. Nu de asta, nu vreau. Doar un inel. Nistabuli! Am să-l vând de frumos. Chiar să fac așa o poză de Tomley. Că gata, am făcut o poză de Tomley. Eu nu mă supără dacă o să mă vizitați, dar dacă vreți să știți, numele jocului se cheamă Pixel World, adică pixelat lume, adică world, Pixel World. Sper că n-am coronavirus dacă nu m-am belit-o. Toată lumea știe pe Cobrigel 19.
ăsta e chiar frumos, omoară Jacksonul. Mai ales dacă face așa și după aceea rondele de bani e frumos ca dracu, o să omoară Jackson. Ultimul, dar nu cel din urmă, va pica sămânța, bă! Sămânța anilor! Sămânța anilor, mai să mă Jackson. Ce am plantat? De Spike Bomb! No! Am o hartă plină de Spike Bomb-uri, nu-mi pasă. Într-o zi am să trebuie ca să-mi fac o hartă care să-mi pun asta, burlocul meu, care toți spun ole! Am pus gura cealaltă în parte ca să nu vă rup urechile. Nu mai sunt cancer pentru că nu mai îmi place să mai fiu cancerul. Chiar și dacă nimeni nu mi-a scris în comentarii că sunt cancer, mie nu pasă, nu mai vreau să mai fiu cancer. Cred că asta o să o tai, dar nici nu știu cum. No, mai trebuie ca să mai fac încă un joc. Al joc imediat după ce termin aici. E full. Cred că am să fac... Bă, cum mai mi se încarcă? Cât mai mi se încarcă? Cât? Wow, sunt eu și cu unul, iar eu și cu încă doi. Eu pe ce mă duc? Kiss my kill. Nu! No, nu pot! Sunt prana. Te omor. Ai pus că Da, l-am înjurat și eu pe frate meu care vine peste mine. Hai, ce viață. Hai cu următorul joc. Hai să vedem ce joc o să fie. Warcraft. La vârstă se vadă mai cringe, dar pentru mine asta se vadă mai bine. Că nu este jocul, trebuie să... Da, așa trebuie. Vrea cineva bomba nucleară. Na bomba nucleară. Uite și amicul tău. Haide mă, că m-am plictisit și eu. Ok. Ok, deci ce vreau eu să fac este să-mi craftez acest arc mai bun 1.
Nu știu unde să pun ăsta. Aici. De ce îmi scade viață? De ce? No thanks. Mor. Mi-era lene să-i dau cu ăla. Ok, eu la asta am o strategie. Fac așa și n-are cum niciodată să mă nimerească. Nu vreau să mai fiu un Jetty! Ia stă repede, el. Ia-l și fugi. No, mă, na. No, mă. No, și cu jocul ăsta se va încheia acest episod cringe. De ce spun asta acum? Acum mă simt trist. Ok, hai să vedem ce mai putem crafta. Mie mi-a plăcut asta foarte tare, dar avem nevoie de un d-ăsta. Și când ăsta avem nevoie de un arc d-ăsta. Nu vă vreau pe voi chiar acum. Din păcate am murit și asta e viața mea. Te rog, mai multă piatră, dacă nu mă rog pe geam. Aș face mărime. Ok, au venit căcații ăștia. Plecați! Îmi scrieți în comentarii dacă vreți să fac o serie cu joculețul ăsta, mie chiar îmi place și mi-a tras atenția. Yes! Aproape trecem de media de videoclipus, medioclipus. Ești urc. Ok, hai să facem arcul puternic. Să abia o să facem în următorul episod. Dar eu vreau arcuțul. Hai să vedem cât de bun este arcul ăsta mai bun. Nu mai țin să iau niște pești. Că o să am nevoie. O să mă ajută. O să mă ajute. Ce nebunie este că
am să mai viu niște chiatră. Noi. Dă 6. Bă, dar dă greu, bă, nu-mi place. Bă, dar nu-mi place că dă greu. Chiar aș alege celălalt arcă. Am să mă juc eu, camarada. Eu zic ca să strângem și mai repede piatra. N-am nevoie. Hai să iau acest copocel. Am zis că... Doamne, stătea ăla acolo, iar eu nu dădeam seama, mă. Te ce repede 2 bucăți. Nu! Pleacă! Pleacă! Pleacă și godilium. Vin. Aici la inventar. Stai. Da, pe ăsta este mai bun. Da, poți sparge. Doamne, nu mai pot sparge în Mac.
Hai că de n-am și murit. Eu am fost Bogdan și are o să ne revedem data viitoare. Pa, pa!